Hei, prieteni! Azi avem un unboxing super interesant. Deschidem Peria Rotativă Rowenta Brush Activ, să vedem dacă reușim să facem coafuri de salon direct acasă. Peria asta nu e una obișnuită. Are 1000 de W de putere, 2 trepte de temperatură și 2 viteze. Practic, știe să facă tot. Are și ionizare ca să nu mai avem păr zburlit cu aceasta, o să strălucim de zici că am fost la coafor. Și partea cea mai tare, vine cu 2 perii diferite și un înveliș cașmir keratin și ceramică, care protejează părul și îl face moale și mătăsos. Perfect pentru o coafură rapidă și cool! Gata, hai să o încercăm și să vedem cum ne iese. Dacă vă place, nu uitați să dați like și să ne spuneți în comentarii cum vă coafați voi părul.